Bine v-am regăsit! În zilele ce urmează, planeta Mercur schimbă sectoarele de viață influențate, are în continuare un parcurs energetic echilibrat, jumătate pozitiv, jumătate negativ, fiecare om având opțiunea de a alege atunci când este permis partea sa bună sau cea rea. Dar să urmărim în continuare ce capitole de viață sunt influențate până la finalul acestei luni pentru fiecare semn zodiacal. Berbec. Lucruri bune se pot întâmpla acasă și poate fi vorba de membrii familiei sau chiar de locuința propriu-zisă. Se valorifică în casă câștigurile bănești realizate de tine împreună cu partenerul de viață în activitatea din care vă câștigați existența. Totuși, nu împrumuta niciun ban pentru cheltuieli legate de locuință și evită petrecerile acasă. Taur. Ți se aduce la cunoștință o decizie favorabilă ce privește un diferend în care ai fost implicat și în care, pentru a ieși victorios, ți-ai mobilizat toate cunoștințele și prietenii care te puteau ajuta. Latura comunicativă a personalității tale fiind un factor important. În schimb, poți afla ceva negativ în viitor legat de un membru mai în vârstă al familiei sau de partenerul de viață. Gemeni. Poți obține mici câștiguri financiare dacă activezi în domeniul artei, sportului sau al turismului sau al divertismentului. Altă posibilitate de câștig poate fi legată de promovarea unui examen. Totuși, o stare de confuzie și erori în comunicare îți pot anula orice șansă de beneficiu în plan financiar la locul de muncă. Rac. Un beneficiu suplimentar sau o restanță financiară recuperată de la locul de muncă îți ridică moralul și ai astfel energie pentru a răzbi în fața obstacolelor care se abat în viața ta. Totuși, poți rămâne supărat pe viață după o ieșire în lume în cadrul căreia vei cheltui o sumă importantă și nu vei fi tratat cu respect. Leu. În anumite sectoare de viață, liberul tău arbitru este foarte limitat. Și fără ca tu să faci ceva, ți se pot întâmpla lucruri bune sau rele în funcție de natura faptelor tale din trecut. Astfel, cele bune sunt legate de calitățile pentru care ești apreciat de toți cunoscuții tăi și de relația de cuplu în care nu ai probleme. Cele rele au legătură cu un conflict de atitudine cu un membru mai în vârstă al familiei. Fecioară. Poți înregistra un mic progres în activitatea din care îți câștigi existența, totul din cauza unor câștiguri bănești rezultate din muncă și, în același timp, se anulează efectele unei penalizări care ți-a fost aplicată, deși erai nevinovat. În schimb, poți întâmpina greutăți birocratice legate de obținerea unui credit, problema fiind documentele necesare de la locul de muncă. Balanță. Toată lumea te apreciază pentru realizările materiale și pentru activitatea ta din domeniul sportului, divertismentului sau al artei. Dar cel mai mult pentru temperamentul tău și spiritul de adaptabilitate care te-a adus în fața succesului. Totuși, la locul de muncă, șefii și colegii nu te vor privi cu ochi buni din cauza neînțelegerilor pe care le ai cu partenerul de viață. Scorpion. Partenerul de cuplu și întreaga familie te susțin cu toate forțele dacă urmează să pleci în străinătate în curând sau deja te afli departe de țară. Cu toate aceste lucruri bune, totuși, ferește-te de orice conflict și nu te lăsa prada ambițiilor și orgoliilor de a câștiga cu orice preț respectul celor din jur, căci rezultatele pot fi mai neplăcute și complicate. Săgetător. Poți fi beneficiarul unor câștiguri suplimentare la locul de muncă. Cei mai favorizați sunt cei ce activează în domeniul transporturilor, comunicațiilor și cel al sănătății. Chiar și așa, poți înregistra o pagubă destul de costisitoare în cazul în care vei pleca într-o deplasare turistică departe în afara țării noastre. Capricorn. Respectul pe care ai reușit să-l câștigi și realizările tale materiale rezultate după muncă și efort întăresc relația cu partenerul de viață. Să nu uităm că trăim într-o lume materială și într-o relație mai sunt necesare multe lucruri în afară de dragoste și respect. Totuși, unele probleme pe care le ai la locul de muncă te pot face mai rece față de partenerul de cuplu. Vărsător. Te poți confrunta cu un moment de plată pentru greșelile tale din trecut, iar pentru binele pe care l-ai făcut, renunțând la propria ta persoană, poți fi beneficiarul unor lucruri bune. Astfel, la tine acasă se pot întâmpla lucruri bune cu un membru al familiei, iar acesta poate fi beneficiarul indirect al faptelor tale, fără ca tu să faci nimic în prezent. În schimb, în plan negativ, poți avea un diferend cu partenerul de viață și poți avea mult de pierdut. Pești. Este un moment bun pentru scurte deplasări în care te poți deconecta, poți practica sportul, turismul și tot ce te pasionează sau îți face plăcere. Trebuie să profiți de moment, mai ales că beneficiezi de un supliment financiar. Totuși, nu la fel de bine te vei simți dacă vei pleca la distracție într-o deplasare mai lungă în afara țării. Acestea sunt previziunile privind influența planetei Mercur până la sfârșitul lunii decembrie pentru fiecare semn zodiacal. Vă mulțumesc pentru atenție, rămâneți pe România TV. Eu sunt Adrian Bunea și mă puteți găsi pe pagina de socializare Adi Bun Astrolog. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui, căci viitorul nu a fost hotărât dinainte.